Ok, să merg la David acasă. Așa. Merg cu mașina. La 2 pași de mine. Dar puteam să... Nu mai zic. Puteam să joc aici locuiește el. Doar scrie că e casa lui de fapt. Stai să-mi iau lanternă că știu că la el acolo e foarte scary. De fapt am uitat că am vrut să-mi dea el roommate. Așa că știu cum pot intra. Așa, mi-am lanterna. Să-mi închișoare. David, unde ești? Mare canalizare ce e aici. Pă bune. Mamă. Dar e pentru agenție, e agent sau ce Dumnezeu e? Și aici e un cod, frate. Mod de secret, frate. Găsești pe aici prostii de 3 bani. Că pe aici trebuie să fie. Ce scary tare. Bă, mi-e frică, măi, tu ce rocație ai de... Stai așa. Aici e drum blocat. 100% șanse să fie aici dacă e, nu? Cine mă ăsta? Nu-i nimeni gen. Oh my fucking god. Mă, tu ce Să știi că locul ăsta, David, este pentru rasiști. De locuiești tu nu-mi place. Vai, ce scary. Fai de viața mea. Mi-e frică de omul ăla. Oh, fuck. Nu pot să cred ce am văzut. Hai să merg la plimbare cu mașinuța. Așa, frate meu, îmi iau mașina asta la 3 motoare. Mașina la 3 motoare, ce ești? Că chiar merită 3 motoare pentru viteza pe care o ai. Mai, aici e hotel? E hotel dacă e ceva. Pentru această Dacie Papuc. Să văd unde merg. Ok, merg și eu până la singurul market din Rockhaven. Mi-au și o sticlă de apă de la Oshit. Și de rapte că vreau să-mi iau niște Doritos chili. Așa. Așa. $25 am plătit. Ce bun a fost prețul $25 pe o apă, pe rapte și pe o pună de Doritos chili. Hai cu cursoaica! Ai, ce bine știu să conduc! Hai că știu să conduc, că sunt ultimul terminat.
Bă. Nu zic că bă, fiu. Nu zic că te înjur, da? Așa, bine, mă! Mamă, ce rapidă e mașina asta, i-a mai pus 3 motoare. Uite cum e săraca. Zici că e 200 de km-uri, de kilometri, gen. Nu zic că mă izbesc de multe ăla, da? Că altfel acolo mă opresc și în jur dacă e. Fuck. Bă, rămâi în picioare, frate, bine că rămâi în picioare. Să nu te înjur de mama. Bine, mă! Stai puțin. Deci, George. Stop, David. Cum a fost și tu la wc? O pipi la wc? Ok, David, și pune și tu numărul de numele de lume. Ok, hai. Puneți din nou video-ul. Mă spăr și eu pe mine foarte frumos. Bă, tu de ce te pui în ghiuvetă, mă? Cu ce scop? Design. Foarte stupid atunci. Dacă poți să intri prin chiuvetă, ești fantomă, David. Dacă intri prin chiuvetă. Fapt, am uitat, așa e crea jocul. E către ultimii terminați. Că nu mai contează de ultimii terminați. Hai să mergem și noi la o plimbare. Dar nu ții și tu mașina, ai casa asta făcuți de săraci. Mai are și secrete ascunse de spirite rele în ea. Că dacă eu am văzut o spirită rea, un om negru mic, copil, cred că era, și era negru și se mișca, dar nu mergea. Era un spirit rău acolo. Fuck. Nici nu știu cum s-a întâmplat de genul. Ok. Să mergem. Să ne plimbăm prin afara orașului. Haide, bine mă! Hai că uite ce tare e! David, nu uita, după această cursă amețitoare cu mașina Papuc, bă, tu de ce Doamne? Ok, foarte bine conduc, hai că eu conduc foarte bine, că sunt o copil. Bă, tu de ce te tot răstorni? De ce te răstorni? Mașina e enervantă. Ok, ce vreau să zic, David? După cursa asta mețitoare, se mișcă mașina. Stai că dacă cade, pun pe Tito să censureze. Deci nu se poate așa ceva. Dați-vă terminatorul. Dă-te, mă, la o parte, că te cac cu papucul. Așa, frate. Bine, deci ce vreau să zic, David? După această cursă, ok, că cursa s-a terminat deja, oricum e ora 6. Iar de aici nu mergem acolo, că e ora 6. Oricum este un... Iar am luat-o greșit. Nu cădea, da? Nu cădea. Ok. Când ajungem la vida ca să ne spălăm din nou pe mâini. Și mâncăm și noi niște chipsuri. Păcat că n-am luat și eu vreo pizza ceva. Ok, hai să ne spălăm pe mâini
Și hai să mâncăm cina. Stai să mâncăm de fapt gustarea mai întâi. Foarte mult contează. Păcat n-am și eu o ciocolată ceva. Stai mă că nu pe acolo e baia. Nici pe acolo. Uite aici. Vin aici că e baia. Bă, eu chiar sunt... Uite aici. Ne spărăm pe mâini. Mai merge și acolo, nu? Hai, mai merge și aici, nu? Hai. Eu fac și eu o baie scurtă. Așa, vai, mamă, dar ce bine e, frate, în baia asta. Păcat că nu încapi și tu, genul. Că suntem prea mari. Suntem foarte mari. Fă un duș, David, tu. Fă un duș. Sau fă și tu nevoie, sau fă duș ceva. Fă duș la duș, că e duș. Eu fac baie. Fă și tu un duș scurt. Hai, shoulder. Ce bine este. Mai beau și eu apă. De ce să te mint, îmi place apa. Dumnezeu a proiectat-o. Ok, bine că ai terminat și tu. Și stai puțin. Să mergem și noi puțin la doctor să ne controlăm și noi inima. Mergem cu mașina, cu mașina. Merg după mine. Așa. Mam, dar ce mare e papucul. Hai că papuc a mai pus scaune și un steag. Credeam căcat. Bine, să mergem la doctor și să facem o ecografie la inimă, să programăm. Așa pentru mâine, dacă se poate, să nu mai fiu așa de terminat cu condusul. Ok, aici este David. Bună ziua. Aș vrea să ne facem și noi o ecografie pe inimă, să vedem dacă avem niște boli, ceva sau ceva. Cu siguranță vă putem ajuta. Vom programa pentru data de mâine, 12/4/2025. Ok, ce scrie pe asta? Ok, mulțumesc, la revedere. No. Ok, am vorbit cu doamna doctor. Trebuie să venim mâine. Așa. Scară. Tu vrei să te duci în locul unde te ascunzi? Stai mă, când pot să urc. Să mănânc niște chipsuri la 3 noaptea, 4 noaptea, 5 noaptea. Trebuia să mă trezesc eu acum.